Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Înainte de începerea celui de-al treilea sezon al lui Emanet, compania Caramel era în pragul falimentului, iar deodată compania a fost salvată de la faliment prin banii de la tatălui Nanuca. Dar Nanuca și tatăl lui Nanuca a început să conducă serialul, numai firma Caramel. Nazmiye, Eznur Kula și Halil Ibrahim nu au putut să se pronunțe împotriva acestei situații. Sla este o mare actriță și deschizi toate căile către succes și fericire. Nu-ți face griji, fata mea frumoasă, nimeni nu va părăsi lumea asta fără să-și plătească datoria și oricine ți-a greșit va pleca. Cei care o maltratează pe Sila vor fi judecați după dreptatea divină. Ai propria ta lumină și inteligență naturală și nimeni nu poate eclipsa asta și, mai presus de toate, ai tinerețe și dăruire față de talentul tău, ai totul pentru a fi cea mai strălucitoare stea din univers. Ceea ce trebuie să faci este să fii tu însuți, să fii sincer, amabil, ești frumoasă, ai atât de multe talente unice ale tale și amintește-ți mereu că Dumnezeu întârzie. Cred că toți am crezut foarte mult în Halil, iar când a ieșit asta, nu am putut să înțeleg că un bărbat mare să-i facă astfel de lucruri unei tinere talentate. Între ei doi a făcut din Emanet un succes. A terminat-o și el, știa că Sla nu a fost acolo la ceremonia de premiere, a vorbit de rău partenerului său și în Georgia a fost paharul invers, vorbind minuni despre Nanuca și nu spunând că sezonul 1 și 2 au fost un succes cu Sla. Nu cred că se spune nimic rău despre Halil. Viteza cu care apar în mass media diverse presupuneri, bune sau rele, este amețitoare. Halil spune că ar trebui să ia atitudine pentru a se apăra. Ei bine, i-a dat în judecată pe cei care au publicat știri false despre el. Să stai în fiecare zi și să răspund la veștile nesfârșite despre el, apoi despre el și Sla? Desigur, așa ceva este imposibil. Ar pierde timpul, pentru că în clipa următoare specialiștii în demolarea unei personalități artistice ar veni cu alte bombe de presă. În acest moment sunt vești că se apropie căsnicia lor, că cumpără cadouri, în același timp sunt vești despre noile aventuri amoroase ale Amandorurei, cu trădările pe care unii și-ar dori să fie reale. S-a descoperit că Sila dorea o actriță căsătorită să vină în sezonul al treilea și Halil a prezentat-o pe Nanuca. Apoi tatăl miliardar al lui Nanuca a cumpărat pe cine a putut și din nou vești proaste. Da, Halil a luat bani. Da, Nazmiye a luat. Halil are caracter, se poartă bine cu Sla, deci nu mai are caracter, este un afemeiat, un speculator. Mă gândesc la familia lui, la părinții, surorile și rudele lui care citesc mizeria lui Halil, cum se simt. Mă gândesc la splendidele și multele comentarii despre profesionalismul deosebit al lui Halil, cu care sunt complet de acord, iar acum întreb, nu există o separare între tema serialului și viața privată? Sper ca viața lor să curgă pe măsură ce decid, împreună sau separat. Sunt actori foarte talentați, cu carismă, caracter și toți merită recunoașterea noastră. Și dacă vrei să treci prin viață împreună sau separat, îți respectăm decizia. Nu crezi că știrile despre Halil sunt adevărate și vrei să-l susții? În primul rând, depunerea unui proces împotriva știrilor false sau calomnioase care sunt răspândite despre o persoană este un pas legal și este recomandat ca persoanele care doresc să ia măsuri în acest sens să contacteze un avocat. Cu toate acestea, există și câteva lucruri pe care le puteți face pe cont propriu. În primul rând, vă puteți exprima sprijinul pentru Halil pe platforme precum rețelele sociale. Partajând mesaje pozitive și comentarii de susținere, puteți reduce accentul pe știrile negative despre ea. De asemenea, îl puteți sprijini pe Halil urmărindu-i conturile oficiale de pe rețelele sociale și oferind feedback pozitiv cu privire la conținutul distribuit acolo.
Pe de altă parte, ar trebui să existe o distincție între viața privată și munca actorilor din seriale de televiziune sau proiecte de film. Cu toate acestea, mass media ignoră uneori această distincție și include speculații și știri false despre viața lui personală. În acest caz, noi, ca telespectatori, ar trebui să avem grijă să nu credem știrile neobiective înainte de a confirma faptele sau de a emite judecăți. În cele din urmă, este important să le abordăm cu dragoste, respect și înțelegere. Familiile jucătorilor și cei dragi pot fi, de asemenea, afectate de astfel de știri. Pentru a oferi sprijin, este important să-i abordați pe Halil și Sla cu dragoste și respect, să le respectați viața privată și să luați o poziție pozitivă în fața comentariilor negative. Toate comentariile pro sau împotriva lui Halil și Sila sunt de la oameni din diverse țări, care habar nu au că un artist interpretează un personaj, așa cum este scris. El își dirigează viața, cu cine să se căsătorească. Atribute indecente, acțiuni imorale, în special pentru Halil Ibrahim. Și mă întreb cine este atât de feroce cu succesul, acest artist talentat, inteligent și decent și la fel pentru Sila. Cred că a venit momentul ca acești comentatori să se oprească. Halil Ibrahim Ceyhan este un artist super talentat și nu merită toată problema. Sila, o tânără talentată și frumoasă, nu merită atât de multă ură. Cei doi, Sila și Halil, Seher și Aman, ne-a oferit tot ce este decență, frumusețe, sentimente, acea iubire pură și delicată și uite ce iese din mine. Rusine tuturor celor care scriu ceea ce nu știu. Înțeleg și sunt perfect de acord cu sentimentele pe care le împărtășiți. Este important de reținut că fiecare artist și actor reprezintă un personaj și nu este același lucru cu personalitatea lor în viața reală. Actori talentați precum Halil Ibrahim Ceyhan și Sla lasă o impresie grozavă asupra publicului prin interpretarea lor. Știm că oamenii care fac comentarii pot exprima uneori puncte de vedere false sau părtinitoare. Cu toate acestea, lucrul important este să faceți față unui astfel de feedback negativ. Comentariile făcute folosind expresii false, indecente sau imorale pot duce la critici nemeritate din partea artiștilor și actorilor. Este important să apreciem talentele lui Halil Ibrahim Ceyhan și să subliniem că o femeie puternică și talentată precum Sla ar trebui respectată în același mod. Ne-au transmis frumusețe, emoție și dragoste pură prin personajele lui Seher și Aman. În calitate de spectatori, este important să-i apreciem pe acești artiști și să rezistați comentariilor negative care nu au legătură cu adevăratul lor sine. Viața privată a unui artist nu trebuie echivalată cu munca sa. Deciziile lor personale, căsătoriile și alegerile cu privire la viața lor sunt ale lor. Misiunea noastră este să respectăm și să sprijinim artiștii. Starea departe de grosolănie și adoptarea unei poziții pozitive față de comentariile negative va ajuta la crearea unui mediu artistic mai sănătos. Dragi prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali